Imaginează-ți că dimineața ta începe nu cu bucurie, ci cu o groază rece și rece. Te uiți din nou la glucometru, iar numerele de acolo îți fac spatele să se răcească și picioarele să-ți amorțească. Doctorii ridică din umeri și spun: obișnuiește-te, asta e pe viață, ia-ți chimioterapia. Dar dacă ți-aș spune că boala ta incurabilă este probabil cea mai mare greșeală a medicinei moderne. Acum fii atent. Ceea ce urmează să-ți spun te va face să-ți regândești dulapul cu medicamente. Acum 1000 de ani, marele medic Avicena trata urina dulce și salva oamenii de cangrenă fără o singură injecție cu insulină. Această metodă s-a pierdut dintr-un motiv, pentru că oamenii sănătoși, din păcate, nu generează profituri pentru giganții farmaceutici. Dar cel mai important, astăzi vei primi cheia la ceea ce ți-a fost ascuns. Îți voi arăta cum o simplă frunză uscată, aflată în prezent în dulap, poate revigora un pancreas obosit. Îți vom restabili nivelul de zahăr la nivelul ideal de 5,5, ceva de care ai uitat de mult. Apasă pe abonează-te, chiar acum dacă îți prețuiești viața și viziunea. Și asigură-te că ne spui orașul tău în comentarii. Hai să vedem câți dintre noi suntem pregătiți să aflăm adevărul și să învingem boala, indiferent de situație. Hai să ne transportăm înapoi cu 1000 de ani, în Buhara arzătoare. Imaginează-ți străzi înguste unde aerul tremură de căldură, iar nasul îți este gâdilat de mirodeniile dense și grele, șofran, chimen și pelin. Aici, în mijlocul agitației bazarului oriental și al liniștii bibliotecilor, a trăit un om al cărui nume îl cunoaște toată lumea astăzi, dar ale cărui cele mai mari secrete medicina a ales să le uite. Abu Ali ibn Sina, sau, așa cum era cunoscut în Europa, Avicenna. V-ați întrebat vreodată de ce, în vremurile dinaintea insulinei și a glucometrelor, oamenii nu putrezeau de vii din cauza glicemiei ridicate în masă, așa cum se întâmplă astăzi? Mă gândesc adesea la asta în timp ce răsfoiesc paginile îngălbenite ale canonului medicinii sale. Avicena nu avea laboratoare. Nici măcar nu putea analiza sângele, dar vedea ceea ce medicii moderni au încetat să mai observe în spatele ecranelor computerelor. Vedea persoana în ansamblu. Și iată ce este uimitor. Negustori bogați i-au fost aduși cu ulcere negre pe picioare. Și setea lor era atât de mare încât beau apă dintr-o baltă murdară. Sună familiar, nu-i așa? Acea sete de nepotolit, când gura îți este atât de uscată încât simți că ai mâncat nisip. Știi cum diagnostica Avicena pacienții? Pregătește-te. Apare un detaliu care ar putea părea neplăcut, dar este un fapt istoric. Doctorul a gustat urina pacientului. Da, așa este. Dacă era dulce, ca siropul de miere, știa că în interiorul pacientului ardea un foc invizibil. Corpul nu putea face față. Dar iată lucrul ciudat. Avicena nu a încercat pur și simplu să reducă zahărul, așa cum scădem febra. El a înțeles că urina dulce era doar fum și că focul trebuia stins. Dar asta nu e tot. Acum voi dezvălui principala diferență dintre înțelepciunea antică și instrucțiunile moderne. În acele vremuri, tratamentul diabetului era o artă, nu un stratagemă de vânzare. Avicena avea un pacient, să-l numim Ahmet, un negustor bogat de mătase. Ahmet iubea curmalele dulci, pilaful bogat și lipiile moi făcute din făină albă. Până la vârsta de 40 de ani abia putea merge. Vederea îi era încețoșată ca de un văl, iar puterile îi se cătuiau. Alți medici au sugerat vărsarea de sânge și rugăciunea. Avicena însă a înfăptuit ceea ce astăzi s-ar numi un miracol medical. I-a interzis lui Ahmet dulciurile, pe bună dreptate, dar i-a dat ceea ce creștea literalmente sub picioarele lui. Ierburi amare și o frunză specială, care se găsește astăzi în fiecare bucătărie. Și acum, cel mai șocant lucru. După 3 luni, sau aproximativ 90 de zile, Ahmet își putea înșeua din nou calul. Vederea i s-a limpezit. Gustul dulce din gură i-a dispărut. Și, să țineți cont, nu a trebuit să ia pastile pentru tot restul vieții. Și-a revenit, s-a vindecat. Un cuvânt pe care medicii de astăzi se tem să-l rostească atunci când este aplicat diabetului de tip 2. Ne spun, este cronic, este pentru totdeauna. Și apoi m-am întrebat, de ce? De ce este considerată astăzi medicina alternativă sau o poveste băbească, o metodă care a readus în picioare mii de oameni acum 10 secole? Pregătește-te să fii șocat. Răspunsul nu se află în medicină, ci în economie. Imaginează-ți pentru o secundă un cântar. Pe o parte este o frunză de dafin ieftină, un vârf de cuțit de scorțișoară și o mână de cuișoare. Costul este de câțiva bănuți. Pe cealaltă parte este industria de miliarde de dolari care produce insulină, metformin
și sute de alte medicamente. Dacă te însănătoșești ca acel negustor Ahmet, vei înceta să mai mergi la farmacie. Vei înceta să generezi venituri. Scepticii vor obiecta: dar știința a avansat, nu-i așa? Trăim mai mult? Și voi răspunde la întrebare cu o întrebare. Trăim sau existăm legați de cutii de medicamente? Medicina modernă este genială în a te salva de la moarte. Este adevărat. Dacă ai o criză, te vor resuscita. Dar a uitat cum să ofere sănătate. Transformă o boală acută într-una cronică. Devii clientul ideal. Nu mori ca să plătești, dar nici nu te recuperezi ca să continui să plătești. Aceasta se numește remisie pe viață. Sună ca o condamnare la moarte, vei fi de acord. Dar adevărul real te va șoca și mai mult. În arhivele bibliotecilor medicale am dat peste niște date interesante. La începutul secolului al XX-lea, chiar înainte de descoperirea insulinei, medicii de școală veche foloseau cu succes extracte din aceleași plante despre care a scris Avicenna. Știau că amărăciunea activează pancreasul. Aceasta era o cunoaștere de bază, simplă ca 2 și 2. Dar apoi, în anii 20 ai secolului trecut, a avut loc o revoluție. Farmacologia și-a dat seama că sintetizarea substanțelor era mai profitabilă decât colectarea plantelor. Nu poți breveta ceva natural. Nu poți împiedica pe cineva să culeagă o frunză dintr-un copac. Dar poți lua o formulă într-o pastilă. Și apoi s-a întâmplat ceva ce nimeni nu se aștepta. Treptat, an de an, capitolele despre medicina pe bază de plante au început să dispară din manualele studențești de medicină. Au fost înlocuite cu capitole despre farmacocinetica medicamentelor sintetice. Medicii au încetat să-i mai învețe pe oameni să se trateze cu alimente și plante medicinale. Au fost învățați să scrie rețete. Nu dau vina pe medici, nu mă înțelegeți greșit. Doctorul local pe care îl consultați vrea sincer să ajute, dar are un protocol, are 15 minute pentru o programare. Nu are timp să vă explice filosofia lui Avicenna. Este mai ușor, mai rapid și mai sigur pentru ei să vă prescrie o pastilă care să vă scadă glicemia astăzi. Dar ce se va întâmpla cu ficatul dumneavoastră peste 5 ani? Aceasta este problema unui alt specialist. Știi ce se întâmplă cu adevărat în corpul tău când iei pastile pentru glicemie? Majoritatea funcționează ca, ei bine, un cal bătut. Pancreasul tău este obosit, țipă: dă-mi odihnă, nu mai pot produce insulină în asemenea cantități. Dar pastila îl biciuiește. Haide, lucrează, stoarce și ultima bucățică. Și organul se supune. Glicemia îți scade. Vezi frumosul număr 5 și te bucuri. Dar cu ce preț? Resursele pancreasului se epuizează de multe ori mai repede. Și, mai devreme sau mai târziu, biciul nu mai funcționează, calul se prăbușește. Și apoi doctorul spune: ei bine, pastilele nu mai funcționează, hai să trecem la injecții. Acesta este un punct mort. Acesta este un punct mort în care am fost împinși, convinși că nu există altă cale de ieșire. Dar asta nu e nimic în comparație cu ceea ce ascund producătorii de alimente. La urma urmei, diabetul nu e un virus venit din spațiu. E o boală a farfuriei. Avicenna spunea: suntem ceea ce mâncăm. Dar nu și-ar fi putut imagina că 1000 de ani mai târziu, mâncarea va deveni o armă de distrugere în masă. Intri în magazine și crezi că ai de ales. Sute de ambalaje viu colorate, fără colesterol, fitness, bune pentru inimă. Și acum, fii atent. Cea mai importantă descoperire care ți-ar putea salva viața. 90% dintre produsele de pe rafturile supermarketurilor conțin zahăr sau amidon ascuns, care se transformă instantaneu în zahăr. Chiar și în cârnați, în sosuri, în pâinea numită integrală. Suntem dependenți de dulciuri încă din copilărie, papilele noastre gustative s-au atrofiat. Am uitat gustul mâncării adevărate. Am uitat cum să gustăm amărăciunea. Totuși, amărăciunea este cheia pe care Avicenna o folosea pentru a descuia ușile încuiate ale celulelor noastre. Pregătiți-vă! Ceea ce urmează să spun vă va revoluționa înțelegerea gustului. În natură, dulceața este un semnal de siguranță și energie rapidă. Amărăciunea este un semnal de medicament și pericol. Oamenii antici mâncau fructe de pădure dulci pentru a câștiga putere înainte de vânătoare și mâncau rădăcini amare când nu se simțeau bine. Astăzi am eliminat amărăciunea din dietele noastre. Am confiat totul. Îndulcim chiar și muștarul. Și corpurile noastre rămân fără regulatorul lor principal, chiar pârghia care comută de la modul de stocare a grăsimilor la modul de ardere a zahărului. Îmi amintesc povestea unei prietene de-a mea, s-o numim Elena Vasilievna. Are 68 de ani.
A lucrat ca și contabilă toată viața, ducând un stil de viață sedentar. Când a fost diagnosticată cu diabet zaharat de tip 2, a fost îngrozită. A plâns în bucătăria mea spunând, nu vreau să orbesc ca mama. Mama Elenei Vasilievna a murit din cauza complicațiilor diabetului, iar fiica ei și-a amintit coșmarul. Elena Vasilievna era gata să ia orice pastilă, să-și cheltuiască jumătate din pensie la farmacie, dar nivelul zahărului din sânge fluctua foarte mult. Și apoi am întrebat-o, Lena, ești gata să încerci ce făceau strămoșii noștri când nu existau farmacii? S-a uitat la mine cu îndoială. Ochii ei arătau neîncrederea cuiva care fusese înșelat prea des. Vrei să spui plante medicinale? A întrebat ea. Poate fi asta cu adevărat mai puternic decât chimia modernă? Aceasta este exact întrebarea pe care aproape toată lumea mi-o pune. Am fost făcuți să credem că cu cât un medicament este mai scump, cu atât este mai eficient, că o formulă chimică complexă este mai puternică decât natura. Ce minciună monstruoasă! Dar cel mai uimitor lucru începe atunci când înțelegi mecanismul. Avicenna învăța. Tratează similarul cu opusul său. Dacă o boală este cauzată de dulceața vieții, tratează-o cu amărăciunea ei. Dacă corpul s-a îndulcit ca o dulceață veche într-un borcan, trebuie să adaugi ceva care să dizolve zahărul. Și nu vorbim despre o rădăcină rară pe care trebuie să o urci până în vârful Himalaiei ca să o găsești. Natura este înțeleaptă. Ea a pus leacul la îndemână. Chiar în bucătăria ta, în dulapul tău cu condimente, se află probabil cel mai puternic instrument pentru restabilirea sensibilității celulare la insulină. Probabil ați ghicit deja despre ce voi vorbi sau credeți că e prea simplu ca să fie adevărat. Ceea ce vă voi spune în partea următoare i-a făcut pe medicii Elenei Vasilievna să se holbeze. Când s-a întors la o programare o lună mai târziu, glicemia a jeun era de 5,8, fără nicio creștere a medicației. Doctorul s-a jucat mult timp cu rezultatele analizelor, apoi s-a uitat la ea peste ochelari și a întrebat-o, ce, ați postit? Ea a zâmbit și a răspuns, nu, pur și simplu am adăugat în ceaiul meu ceea ce considerați dumneavoastră un condiment pentru supă. Pregătiți-vă! Acum ajungem la esența unei metode care vi se poate părea magică, dar se bazează pe logica de fier a fiziologiei. Vom dezvălui secretul aurului verde al lui Avicenna. Și credeți-mă, farmaciștii chiar nu vor să știți cum să preparați corect această frunză. La urma urmei, dacă înveți cum să faci asta, vei deveni un client pierdut. Și acum, fii atent. Acest lucru este cel mai important. Nu este vorba doar de a amesteca o frunză. Tehnica este importantă. Temperatura apei este importantă. Momentul este important. Avicenna era la fel de precis ca un bijutier. O greșeală în pregătire transformă un medicament în otravă sau apă inutilă. Ești gata să înveți rețeta care a supraviețuit imperiilor și războaielor pentru a-ți salva sănătatea astăzi? Ai observat vreodată cum se schimbă mirosul din bucătărie atunci când gătești carne gelatinoasă? Acea aromă groasă, bogată, care pătrunde în fiecare colț. Acum imaginează-ți că sângele tău devine la fel de gros ca această supă răcoritoare. Se mișcă încet, laborios prin vasele tale, blocându-se în cele mai mici capilare ale ochilor și rinichilor. Medicii numesc asta hiperglicemie. Să fim sinceri, te transformi în sirop de zahăr. Și apoi mi-am dat seama de principalul lucru pe care endocrinologii nu ți-l spun. Diabetul de tip 2 nu este o boală a excesului de zahăr, ci o boală a foamei. Sună paradoxal, nu? Mănânci, glicemia ta crește vertiginos, iar celulele tale mor de epuizare. Imaginează-ți o casă cu oaspeți care năvălesc cu cadouri. Aceea este glucoză. Bate la ușă, sună la sonerie, dar gazda, celula ta, nu se deschide. Încuietoarea este ruginită. Cheia, numită insulină, s-a spart în încuietoare. Oaspeții se înghesuie pe hol, în vasele tale de sânge și încep să distrugă totul, în timp ce gazda stă flămândă și slăbită pe dinăuntru. Pregătește-te pentru ceva care te va uimi. Suntem obișnuiți să credem că zahărul este problema. Renunțăm la dulciuri, nu mai punem zahăr din trestie în ceai. Dar încuietoarea de la ușa celulei nu a ruginit din cauza zahărului din cană, a ruginit din cauza grăsimii. Da, particulele microscopice de grăsime sunt cele care înfundă gaura cheii, împiedicând insulina să intre. Avicenna a numit-o mucus și acoperă interiorul. Astăzi, știința confirmă. Lipidele intracelulare blochează acțiunea insulinei. Acum fiți atenți. Ceea ce urmează să vă spun vă va schimba viața pentru totdeauna.
Nu puteți mânca decât hrișcă și varză, dar dacă celulele sunt sigilate cu grăsime, glicemia va fi în continuare ridicată. În panică, corpul va începe să producă glucoză din mușchi, încercând să hrănească celulele înfometate. De aceea pierdeți masa musculară, iar burta. De aceea experimentați această slăbiciune teribilă când picioarele vi se simt ca jeleul și capul vă este încețoșat. Și apoi mi-am dat seama, luptăm împotriva inamicului greșit. În loc să încercăm să eliminăm zahărul din fluxul sanguin, trebuie să curățăm încuietoarea. Trebuie să dizolvăm această grăsime, acest mucus, astfel încât insulina să poată deschide din nou ușa. Și aici intervine ingredientul secret despre care am început să vorbesc. Frunza de dafin. Dar nu vă grăbiți în bucătărie să mestecați frunze uscate. Nu va funcționa. Care este secretul, vă întrebați? Secretul constă în uleiurile esențiale și bitterurile ascunse adânc în structura frunzei. Avicena știa că aceste substanțe sunt solvenți puternici. Acționează ca un detergent bun pentru spălat vase, spălând grăsimea de pe o farfurie chiar și în apă rece. Când infuzia potrivită de frunză de dafin intră în organism, aceasta începe să curețe ușor receptorii celulari, strat cu strat. Spală aceeași rugină și miracolul miracolelor. Vechea cheie se potrivește din nou în broască. Criticii vor spune, totul e teorie. Unde sunt dovezile? Permiteți-mi să vă spun povestea lui Ivan Petrovici, un colonel în retragere, în vârstă de 72 de ani. Un om cu o disciplină de fier. Când a fost diagnosticat cu diabet, a început un caiet și a notat fiecare îmbucătură pe care a mâncat-o. A slăbit 15 kg, dar nivelul zahărului de dimineață a rămas în mod trădător la 8 sau 9. Doctorii au vrut să-l treacă la insulină. Ivan Petrovici era disperat. Mi-a spus, mă simt ca o epavă, chiar dacă fac totul conform instrucțiunilor. Și iată ce am descoperit în vechile notițe. Am început să folosim metoda curățării amare. Nici o magie. Doar infuzia potrivită de laur, conform instrucțiunilor lui Avicenna. În primele 3 zile nu s-a întâmplat nimic. Ivan Petrovici a sunat și s-a plâns că bea niște chestii neplăcute degeaba. Dar în a 4-a dimineață nu s-a mai trezit de sete. Pentru prima dată într-un an a dormit până la 7 dimineața fără să se ridice să meargă la baie. Și a verificat nivelul zahărului, 6,2. Nu-i venea să-și creadă ochilor, așa că l-a măsurat din nou cu un alt glucometru, 6,3. Și acum, atenție, nu a fost o coincidență. Acesta a fost momentul în care, în sfârșit, s-a deschis încuietoarea. Celulele au fost hrănite. Energia a revenit. O lună mai târziu, Ivan Petrovici săpa în grădina de la daha sa, lucru pe care nu-l mai făcuse de 3 ani. Doctorul său, văzând rezultatele, a spus, ei bine, remisia spontană chiar se întâmplă. Spontană? În niciun caz. A fost o victorie a bunului simț asupra protocolului de gestionare a simptomelor. Dar adevărul real vă va șoca și mai mult. Știința modernă cunoaște acest efect. Studiile efectuate în Iordania și Statele Unite au arătat că un consum de doar 1 până la 3 grame de frunză de dafin pe zi reduce nivelul de glucoză cu 26%. 26. Acest lucru este comparabil cu efectele metforminei, dar fără efectele secundare asupra rinichilor. Așadar, de ce nu se promovează acest lucru la televizor? Pregătește-te să fii șocat. Este imposibil să brevetezi frunzele de dafin. Ele aparțin naturii. Nici o corporație nu ți le poate vinde pentru 1000 de ruble. Această cunoaștere te eliberează și, prin urmare, te face neprofitabil. Adevărul se dovedește a fi mai simplu decât credeam. Căutăm soluții complexe, molecule noi, nanotehnologie. Dar soluția crește în grădinile mediteraneene de mii de ani. Strămoșii noștri știau, amărăciunea vindecă, dulceața schilodează. Au adăugat frunza de dafin nu pentru aromă, ci pentru a dezinfecta și a îmbunătăți digestia. Au simțit intuitiv că acest condiment ajută la digerarea alimentelor grele. Ai putea crede, bine, deci frunza de dafin curăță receptorii. Și ce urmează? Dar apoi vine partea cea mai interesantă. Când o celulă se deschide și primește glucoză, începe să producă energie. Simți un val de energie, oboseala cronică dispare și picioarele nu mai îngheață. Știi acea senzație neplăcută când picioarele tale sunt reci ca gheața chiar și sub pături. Aceasta dispare. Sângele începe să curgă mai repede, aducând căldură fiecărui deget de la picior. Dar asta nu e tot. Acum îți voi spune a doua parte a secretului. Frunza de dafin nu numai că deschide celulele, dar calmează și ficatul.
La diabetici, ficatul funcționează ca o fabrică nebună, aruncând zahăr în sânge noaptea. Dormi, nu mănânci, iar ficatul tău alimentează în continuu focurile. Dimineața te trezești cu glicemie mare, chiar dacă nu ai mâncat de 12 ore. Acesta se numește fenomenul zorilor. Așadar, substanțele din frunza de dafin îi spun ficatului: liniște, calmează-te, nu avem nevoie de atât de mult zahăr. Ele inhibă acest proces de gluconeogeneză. Acum este clar de ce glicemia de dimineață este atât de greu de scăzut cu pastile. Pastilele funcționează în intestine sau pancreas, în timp ce problema se află adesea în ficat. Și aici, din nou, natura se dovedește mai înțeleaptă decât chimia. Amintiți-vă de Valentina Sergeevna, pe care am menționat-o întreagăt. Avea exact această problemă, glicemie mare ajun. Normală în timpul zilei, dar un dezastru dimineața. Adăugam în dieta ei doar o jumătate de pahar de infuzie caldă înainte de culcare. Nici un litru, nici o găleată, jumătate de pahar. O săptămână mai târziu m-a sunat plângând. Mi-era frică crezând că se înrăutățise. Dar ea a strigat de bucurie: 5! 5! Nu mai văzusem astfel de cifre de 10 ani. Iată ce am descoperit, analizând sute de astfel de povești. Corpul este un sistem care se autovindecă. Nu trebuie să fie intervenit. Are nevoie doar de puțin ajutor pentru a elimina toxinele. Nu vindecăm diabetul. Eliminăm motivul pentru care organismul este forțat să mențină un nivel ridicat de zahăr din sânge. Curățăm chiar acele încuietori. Scepticii ar putea spune: dar cazul meu este avansat, iau insulină. Chiar și în acest caz, metoda funcționează. Desigur, nimeni nu spune să renunțăm la injecții peste noapte. Asta ar fi o infracțiune. Dar reducerea dozei, reducerea numărului de injecții și încetarea sentimentului că suntem dependenți de seringă este posibil. Am văzut oameni trecând de la insulină la pastile și de la pastile la dietă. E o călătorie lungă, dar începe cu primul pas: înțelegerea faptului că trupul tău nu este dușmanul tău. Este pur și simplu confuz și așteaptă ajutor. Acum, fii atent. Ceea ce urmează să spun s-ar putea să te indigneze. De ce nu vorbesc medicii de la clinică despre asta? Chiar sunt răi? Nu, doar că la facultatea de medicină câteva cursuri sunt alocate, cu voia lui Dumnezeu, unui curs de medicină pe bază de plante. Li se spune despre formulele chimice, despre mecanismele de acțiune ale inhibitorilor și agoniștilor. Nu li se spune cum funcționează o simplă frunză de dafin. Aceste cunoștințe sunt considerate nedovedite. Deși, ce dovadă ar putea fi mai bună decât mii de ani de experiență și milioane de oameni sănătoși din trecut? Și atunci mi-am dat seama de cel mai important lucru. Sănătatea ta este responsabilitatea ta exclusivă. Nimeni nu va veni să te salveze cu o pastilă magică. Un om care se neacă trebuie să se salveze. Dar acum ai un colac de salvare. Ai cunoștințele pe care ai încercat să le uiți. Probabil simți un amestec de speranță și îndoială: ce se întâmplă dacă nu funcționează pentru mine? Dacă am o alergie? Acestea sunt întrebări normale. Cu siguranță vom vorbi despre siguranță și pentru cine nu este potrivită această metodă. Nu o să te mint că acesta este un panaceu pentru toată lumea, dar pentru majoritatea este o șansă reală. Imaginează-ți că ții în mână o carte veche și prăfuită. Sufli praful, deschizi pagina și vezi o rețetă scrisă cu cerneală decolorată. Această rețetă a salvat viața vizirului sultanului, a salvat viața unui simplu olar, a salvat viața negustorului Ahmed și acum este chiar aici, în fața ta. Dar cel mai uimitor lucru începe atunci când înveți exact cum să prepare această infuzie. La urma urmei, diavolul, cum se spune, se ascunde în detalii. Dacă pur și simplu torni apă clocotită peste ea, vei obține supă. Dacă o fierbi prea mult, vei obține un gust amar, de nebăut. Avicena a descris procesul ca pe un ritual. El a vorbit despre apa vie și apa moartă. Ești gata să înveți tehnica precisă care transformă o frunză uscată în elixirul vieții? Ești gata să notezi numerele, timpul și temperatura? Pentru că în secțiunea următoare vom face exact asta. Fără apă, doar fapte seci și instrucțiuni clare. Scoateți caietele și pixurile. Ceea ce urmează nu va fi găsit pe prima pagină a unei căutări pe internet. Amintiți-vă, am spus că boala nu este o condamnare la moarte, ci un lacăt blocat. Acum e timpul să înțelegem de ce amărăciunea deblochează această încuietoare și cum știința modernă, strângând din dinți, este forțată să recunoască adevărul lui Avicenna. V-ați întrebat vreodată de ce poftim atât de mult la dulciuri când suntem obosiți sau supărați? Este un mecanism străvechi.
Gustul dulce este un semnal către creierul nostru de siguranță și energie instantanee. Un bebeluș este calmat de gustul dulce al laptelui matern. Dar natura este înțeleaptă, a creat un echilibru. Dacă dulce este pedala de accelerație, atunci amarul este pedala de frână. Dar știați că avem un sistem de apărare încorporat împotriva supraalimentării cu zahăr, pe care pur și simplu l-am dezactivat? Imaginează-ți o fabrică gigantică. Acesta este corpul tău. În centrul fabricii se află panoul principal de control, pancreasul. Când zahărul ajunge pe banda transportoare, se aprinde o lumină roșie, iar muncitorii încep să producă insulină. Dar ce se întâmplă dacă zahărul continuă să curgă zi și noapte? Lumina se stinge, muncitorii se prăbușesc de epuizare, iar fabrica este copleșită de materii prime pe care nimeni nu le poate procesa. Acesta este diabetul. Și apoi știința face o descoperire care dă totul peste cap. Se dovedește că limbile noastre și, atenție, intestinele noastre au receptori speciali. Oamenii de știință îi numesc T2R. Ei sunt gardienii. Când simt amărăciunea, trimit un semnal instantaneu către creier și pancreas. Atenție, a sosit medicamentul, activați curățarea. Amărăciunea este o comandă pentru organism de a acționa. Dulceața calmează vigilența, în timp ce amărăciunea o trezește. Rezultatele cercetării sunt atât de incredibile încât au fost ascunse timp de 15 ani, considerate erori statistice. Un experiment a fost efectuat în Germania. Au prelevat celule intestinale și le-au expus la un extract de plantă amară. Și ghici ce? Aceste celule au început să producă hormonul GP1. Nu vă alarmați de nume. Acesta este același hormon care determină pancreasul să producă propria insulină și, simultan, îi spune creierului: sunt sătul, nu mai mânca. Cu alte cuvinte, amărăciunea acționează ca un regulator natural al apetitului și al zahărului simultan. Ceea ce au descoperit oamenii de știință contrazice tot ce ne-au spus medicii. Ne-au spus: diabetul este pentru totdeauna, pancreasul este mort. Dar cercetările arată: nu e moartă, doarme, adormită de dulceața vieții, iar gustul amar al frunzei de dafin este ceasul deșteptător care o poate trezi. Imaginează-ți că încerci să trezești pe cineva care doarme dus. Poți să-i șoptești nimicuri dulci la ureche, nu se vor trezi. Dar dacă îi stropești fața cu apă rece, vor sări instantaneu în sus. Amărăciunea este acea apă foarte rece pentru pancreasul tău leneș. Și acum fii atent. Iată un fapt care îți va face pielea de găină. Corpurile noastre conțin o genă responsabilă de perceperea amărăciunii. La persoanele cu diabet, această genă este adesea silențioasă. Este dezactivată. Nu mai simțim pericolul. Mâncăm prăjituri și nu gustăm dulceața. Bem sucuri dulci și credem că sunt delicioase. Avicena nu știa despre gene, dar știa despre gust. Îi punea pe pacienți să mestece pelin și frunze de dafin pentru a-și reface papilele gustative. A activat literalmente această genă latentă. Aceste date au șocat atât de mult comunitatea medicală încât sunt încă discutate în șoaptă la conferințe cu ușile închise. Se pare că, prin restabilirea sensibilității la amărăciune, ne reducem automat pofta de dulciuri. Se întâmplă automat. Pur și simplu încetezi să mai poftești la dulciuri. Începe să pară dezgustător, chimic. Corpul însuși începe să respingă otrava. Și apoi mi-am dat seama de principalul lucru. Nu ne tratăm singuri. Resetăm setările din fabrică. Gândiți-vă cum funcționează un computer. Când se blochează, apăsăm butonul de resetare. Frunze de dafin, scorțișoară, cuișoare, acestea sunt butoane de resetare pentru metabolismul vostru. Dar asta nu e tot. Să privim mai adânc, la nivel celular. Ce se întâmplă când bei infuzie de foi de dafin? Imaginează-ți că nu este doar un lichid, ci o unitate a forțelor speciale. Intră în stomac și apoi este absorbită în fluxul sanguin. Soldații acestei unități, polifenolii, se grăbesc spre ficat. Ficatul unui diabetic este ca filtrul unui aspirator înfundat. Este plin de grăsimi și toxine. Polifenolii încep să dizolve această grăsime. Și aici lucrurile devin interesante. Odată ce ficatul este curățat, acesta încetează să mai elibereze excesul de zahăr în sânge. Aceasta este prima etapă. A doua etapă are loc în mușchi. Mușchii sunt principalii consumatori de zahăr, dar la diabetici aceștia sunt închiși. Polifenolii ajung la celulele musculare și lubrifiază literalmente balamalele ușii. Insulina sosește, rotește cheia, iar ușa se deschide ușor, fără scârțâit.
Zahărul intră năvalnic și arde, oferindu-ți energie. Vei simți asta fizic. Mai întâi, greutatea din cadranul superior drept va dispărea. Apoi picioarele tale se vor simți mai ușoare. Vei observa că mergi mai repede și te simți mai puțin obosit. Asta înseamnă că cuptoarele tale pornesc din nou. Și acum, iată noua descoperire despre care giganții farmaceutici nu vorbesc. Un studiu realizat la Universitatea de Agricultură din Pakistan. Da, nu fi surprins, au și oameni de știință străluciți acolo. Acesta m-a arătat că administrarea a doar 2 grame de frunză de dafin măcinată pe zi, timp de 30 de zile, reduce nivelul glicemiei cu 30%. 30%. Nici o pastilă nu poate produce un astfel de rezultat fără efecte secundare, iar nivelul colesterolului rău scade cu 20%. Ai putea întreba, dar cum rămâne cu efectele secundare? La urma urmei, totul are un preț. Și aici se află adevăratul miracol al naturii. Spre deosebire de medicamentele sintetice, care tratează una și paralizează alta, biterele naturale funcționează armonios. Nu forțează organismul să facă nimic nefiresc. Pur și simplu îl ajută să-și amintească cum să fie sănătos. Singurul efect secundar este o digestie îmbunătățită și dispariția balonării. Un bonus plăcut, veți fi de acord. Dar asta nu e tot. Ceea ce urmează să spun vă va face să vă reconsiderați bugetul. Să facem calculele. Un pachet de foi de dafin costă 20 până la 30 de ruble. Este suficient pentru un tratament de 2 săptămâni. Un tratament de o lună vă va costa mai puțin decât o pâine. Comparați asta cu prețul metforminului, gliclazidei sau, Doamne ferește, al insulinei. Comparați asta cu prețul benzilor de testare, care sunt vândute în pachete. Strămoșii noștri cunoșteau valoarea banilor și a sănătății. Nu își iroseau banii pe lucruri nepotrivite, luau ceea ce le oferea pământul. Acum este clar de ce această metodă nu este promovată la televizor. Imaginați-vă o reclamă. Cumpărați o frunză de dafin pentru 3 copeici și uitați de pastilele noastre scumpe. Absurd! Nimeni nu va tăia creanga pe care stă. Dar există o nuanță despre care trebuie să vă avertizez. Natura nu tolerează graba. O pastilă scade nivelul zahărului într-o oră, dar asta este violență împotriva organismului. Plantele acționează lent, blând, cumulativ. Veți vedea primele rezultate în 3 până la 4 zile. Rezultate stabile în 2 până la 3 săptămâni. Nu este un sprint, este un maraton. Dar la linia de sosire veți vedea mai mult decât un număr frumos pe glucometru, ci un corp reînnoit. Acum, fiți atenți. Cel mai important lucru este baza științifică. Frunzele de dafin conțin substanțe unice numite tonine. Acestea acționează ca antiseptice naturale. Diabeticii au sânge dulce, iar un mediu dulce este un refugiu pentru bacterii și ciuperci. Acesta este motivul pentru care rănile durează atât de mult să se vindece și de ce suferim de candidoză și mâncărime. Toninele curăță sângele de această putregai dulce. Ele vindecă vasele de sânge din interior. Imaginați-vă vasele de sânge ca pe niște țevi vechi, mâncate de rugină. Zahărul le zgârie pereții, creând microfisuri. Colesterolul încearcă să sigileze aceste crăpături, formând placă bacteriană. Așa începe ateroscleroza. Toninele din dafin acționează ca un lustru blând. Ele ameliorează inflamația de pe pereții vaselor de sânge, făcându-i netezi și elastici. Asta am descoperit în timp ce studiam plante medicinale antice. Se spune, dafinul purifică sângele și înveselește inima. Strămoșii noștri nu știau despre endoteliul vascular, dar au descris cu exactitate rezultatele. Înveselește inima înseamnă că ameliorează stresul, îmbunătățește fluxul sanguin și elimină dificultățile de respirație. Adevărul s-a dovedit a fi mai simplu. Ne-am complicat prea mult viața. Am avut încredere în chimie, uitând de biologie. Dar există un alt factor cheie care nu poate fi trecut cu vederea. Este combinația. Avicenna nu a folosit niciodată un singur ingredient. El a compus simfonii. Frunza de dafin este prima vioară. Dar pentru ca o orchestră să sune, sunt necesare și alte instrumente. Scorțișoara dublează efectul frunzei de dafin. Cuișoarele adaugă un efect antiseptic. Piperul negru îmbunătățește absorpția tuturor componentelor. Este ca și cum ai asambla un puzzle. O piesă este bună, dar imaginea nu este clară. Când combinăm condimentele potrivite în proporțiile potrivite, obținem un efect sinergic puternic. 1 plus 1 nu face 2, ci 10. Probabil ești nerăbdător să înveți exact cum să combini aceste ingrediente.
Cum să eviți să greșești proporțiile? La urma urmei, în medicină, ca și în gătit, dozajul este totul. Un vârf de cuțit vindecă, o lingură doare. Pregătește-te! În secțiunea următoare vom trece de la teorie la practică. Îți voi oferi chiar rețeta pe care am reconstituit-o bucățică cu bucățică din tratate antice. O rețetă pe care o poți pregăti în propria bucătărie în această seară. Dar amintește-ți, precizia este politețea regilor și cheia sănătății tale. Ești gata să devii alchimist pentru corpul tău? Așadar, ești gata să devii alchimist în propria bucătărie? Am ajuns exact în momentul în care s-ar putea să urmărești acest videoclip. Acum îți voi oferi rețeta pe care Avicena a numit-o cheia celor 7 încuietori ale bolii. Dar înainte să ridici oala, oprește-te. Nu e doar gătit. E un rit sacru. Imaginează-ți că nu prepari ceai, ci medicamente pentru sultan. O mișcare greșită, 1 minut în plus de fierbere. Și elixirul vindecător se va transforma într-o amărăciune inutilă, dacă nu chiar dăunătoare. Strămoșii noștri știau. Puterea unei plante se dezvăluie doar atunci când este tratată cu respect. Ar trebui să simți procesul cu vârful degetelor. Dar știai că 90% dintre oameni aruncă cele mai valoroase elemente pur și simplu preparând ierburile incorect? Toarnă apă clocotită peste ele, ucigând eterii activi, sau, dimpotrivă, nu le lasă la infuzat suficient de mult timp, rezultând apă colorată. Vom adopta o abordare diferită. Vom fierbe frunzele la foc mic, așa cum se făcea într-o sobă rusească sau în nisipul fierbinte al deșertului. Pregătește-te! Ceva e pe cale să se întâmple care îți va schimba modul de înțelegere a lucrurilor de zi cu zi. Vei avea nevoie de un termos. Un termos obișnuit cu un balon de sticlă. De ce sticlă? Pentru că metalul oxidează infuzia, schimbându-i aroma și încărcătura. Dacă nu ai unul de sticlă, folosește un ceainic ceramic și un prosop cald pentru a o înfășura. Ingredientele sunt ridicol de simple, dar diavolul stă în calitate. În primul rând, frunză de dafin. Nu cele gri și rupte pe care le găsești într-o pungă de 5 ruble. Ai nevoie de o frunză de o culoare nobilă, măslinie. Ia-o. Ar trebui să fie fermă, să nu se sfărâme în praf când este atinsă. Miroși-o. Parfumul ar trebui să fie picant, ușor dulce, amintind de eucalipt și soarele din sud. Dacă miroase a praf sau fân, arunc-o fără regret. Avem nevoie de exact 15 frunze de mărime medie. Nu 10, nu 20, 15. Aceasta este media de aur, dovedită de-a lungul secolelor. În al doilea rând, nu folosiți apă de la robinet care miroase a clor. Folosiți apă de izvor sau apă îmbuteliată bună. Ar trebui să fie moale și vibrantă. Acum fiți atenți, magia începe. Puneți aceste 15 frunze într-un termos, dar nu pe toate. Trebuie să le rupeți cu mâinile. Auziți acel sunet uscat de trosnire? Este vorba de pereții celulare ai plantei care se rup, eliberând uleiuri esențiale. Când rupeți o frunză, camera ar trebui să se umple cu aroma ei. Dacă nu există aromă, frunza este moartă. Găsiți alta. Apoi, apă. Aveți nevoie de exact 300 de mililitri. Asta înseamnă o cană și jumătate obișnuită. Fierbeți apa, dar nu o lăsați să fiarbă timp de o jumătate de oră. De îndată ce apar primele bule mari, luați-o de pe foc. Așteptați exact 1 minut. Apa ar trebui să se calmeze. Temperatura se va scădea la 95 de grade. Aceasta este temperatura ideală. Apa clocotită va fierbe substanțele benefice și trebuie să le trezim la viață. Turnați frunzele peste ele și închideți termosul. Și acum cel mai important lucru este timpul. Infuzia ar trebui să stea exact 4 ore. Nu o oră, nu peste noapte, 4 ore. În acest timp, apa va extrage toate fitancidele și taninurile din frunză. Nu va avea timp să absoarbă excesul de amărăciune și rășini, care pot fi dăunătoare rinichilor. Dar asta nu e tot. Ceea ce se întâmplă în continuare vă va uimi prin simplitatea și eficacitatea sa. După 4 ore, deschideți termosul. O aromă groasă, acrișoară vă lovește nasul. Culoarea infuziei ar trebui să fie chihlimbar, auriu maronie, ca un coniac bun. Dacă este palidă, termosul este stricat sau frunza este veche. Strecurați totul printr-o tifon sau o sită. Frunzele și-au abandonat funcția și pot fi aruncate. Acum ai elixirul în mâini. Cum îl bei? Aici mulți oameni fac o greșeală fatală. Îl înghit pe tot, ca pe vodcă. Absolut deloc. Acesta este un concentrat puternic. Ar trebui luat cu înghițituri mici pe parcursul zilei. Regimul este următorul. 3 înghițituri cu o jumătate de oră înainte de micul dejun.
3 înghițituri cu o jumătate de oră înainte de prânz și 3 înghițituri cu o jumătate de oră înainte de cină. Restul îl poți bea pe parcursul zilei dacă ți-e sete, dar nu mai târziu de ora 7 seara. Și știi de ce înainte de mese? Gustul amar al infuziei trimite un semnal creierului. Pregătește-te, mâncarea vine în curând. Stomacul începe să secrete suc, pancreasul se trezește și pregătește insulină. Este ca și cum ai încălzi un motor înainte de o plimbare cu mașina. Până când mâncarea ajunge în stomac, enzimele vor aștepta deja. Nivelul de zahăr nu va crește brusc, ci va fi digerat fără probleme. Corpul tău îți va mulțumi după o singură înghițitură. Vei simți o ușoară căldură în stomac. Gustul distinctiv al frunzei de dafin poate părea neobișnuit, astringent. Acestea sunt toninele care acționează. Se pare că acoperă membrana mucoasă, vindecând microinflamația. Dacă gustul pare prea aspru, nu te încrunta. Imaginează-ți-l ca fiind gustul sănătății. În timp va deveni plăcut, îl vei pofti. Acum fii atent. Ceva este pe cale să se întâmple care îți va schimba înțelegerea asupra propriului corp. În a doua sau a treia zi de administrare vei observa ceva ciudat. Transpirația ta miroase diferit. Poate deveni mai înțepător. Nu te alarma, toxinele intră. Sistemul tău limfatic a început să elimine resturile acumulate de-a lungul anilor. Acesta este un semn bun. Bea mai multă apă pură pentru a-ți ajuta corpul să elimine impuritățile. Vei observa, de asemenea, că mergi mai des la baie. Foaia de dafin este un diuretic ușor. Elimină excesul de lichid, reducând umflarea picioarelor. Aceeași umflare care îngreunează închiderea fermoarului ghetelor seara. Îți vei vedea gleznele așa cum erau în tinerețe. Gândește-te la Nicolae Ivanovici, în vârstă de 68 de ani, fost șofer de camion pe distanțe lungi. O viață întreagă la volan, o dietă de mâncare nesănătoasă, nervi. Până la pensionare fusese chinuit de o serie de boli. Diabet, hipertensiune arterială, picioare ca niște plăcinte. Doctorii l-au avertizat asupra ulcerelor trofice. Nicolae Ivanovici abia reușea să ajungă la garaj. Când i-am dat această rețetă, a chicotit doar: plantă? Ei bine, ei bine. Dar nu avea altă opțiune. Pastilele nu-l mai ajutau și era îngrozit de operație. A început să bea infuzia. În prima săptămână a sunat și s-a plâns. Gura mea are un gust amar, trebuie să merg la baie în fiecare oră. Ce fel de tratament este acesta? L-am convins să aibă răbdare. Și apoi s-a întâmplat o minune, greu de crezut dacă nu o vezi cu ochii tăi. În a 10-a zi a strigat cu o voce diferită. Ascultă, a spus el. M-am trezit astăzi și picioarele nu-mi zumzăie, le simt, degetele de la picioare mișcă. Pentru un om care trăise ani de zile cu senzația picioarelor de lemn, acesta a fost un șoc. S-a dus la garaj și a schimbat singur uleiul la mașină pentru prima dată în 2 ani. O lună mai târziu, glicemia i-a scăzut de la 12 la 7. Doctorul de la clinică, văzând progresul, a întrerupt unul dintre medicamente. Nicolae Ivanovici a plâns. Un om sănătos, care trăise o viață grea, a plâns pentru că se simțea din nou viu. Dar asta nu e tot. Ceea ce se întâmplă în continuare vă va uimi și mai mult. Cura tratamentului cu infuzie de frunze de dafin este de 3 zile. Da, doar 3 zile. Apoi trebuie să iei o pauză de 2 săptămâni. De ce? Pentru că frunza de dafin subțiază sângele. Dacă o bei constant, poți exagera. Îi dăm organismului un impuls, un imbold, iar apoi funcționează de la sine. După 2 săptămâni poți repeta cura. Te întrebi, chiar e atât de simplu? Da, adevărul e întotdeauna simplu. Complexitatea e necesară atunci când vor să deruteze și să vândă la un preț mai mare. Natura nu percepe taxe, dar există o avertizare. Dacă ești predispus la constipație, frunza de dafin o poate agrava, deoarece este un astringent. În acest caz mănâncă mai multă sfeclă roșie, prune uscate sau pur și simplu adaugă o lingură de ulei de semințe de in în dietă. Ascultă-ți corpul. Este mai înțelept decât orice profesor. Acum imaginează-ți, mâine dimineață te trezești, te duci la bucătărie și soarele abia începe să aurească vârfurile copacilor. Iei termosul, inspiri parfumul frunzei de dafin din sud, iei prima înghițitură și știi. În acest moment începi procesul de vindecare. Nu bei doar ceai. Îți revendici dreptul la o viață sănătoasă. Nu amâna până luni. Lunea este ziua care nu vine niciodată. Începe azi. Cumpără un pachet de frunze bune de dafin, găsește un termos și fă primul pas. Ce pierzi?
20 de ruble și 15 minute din timpul tău și ai putea câștiga ani de viață activă, bucuria mișcării fără durere și claritate mentală. Dar fii atent! Frunza de dafin este un instrument puternic, dar nu este singurul din arsenalul lui Avicenna. Există de asemenea condimente care îi sporesc considerabil efectele. Există laptele auriu și există secrete despre utilizarea scorțișoarei obișnuite despre care s-ar putea să nici nu știi. Ești gata să înveți cum să transformi chefirul obișnuit într-un remediu pentru diabet cu doar un vârf de cuțit de pudră maro? Cum poți distinge scorțișoara adevărată de una falsă ieftină, care distruge ficatul? Vom vorbi despre asta chiar acum, așa că nu schimba canalul, pentru că următoarele informații te-ar putea salva de la o greșeală fatală. Tocmai am învățat cum să preparăm un elixir din frunze de dafin, dar știai că un singur om nu este un războinic pe câmpul de luptă? Nici măcar cel mai puternic general nu poate câștiga o bătălie fără o armată. Avicenna nu a tratat niciodată cu un singur remediu. A fost un dirijor care a făcut ca întreaga orchestră a naturii să cânte. Imaginează-ți o frunză de dafin ca pe un tractor puternic care îți scoate metabolismul lent dintr-o mlaștină. Dar pentru a porni are nevoie de combustibil și lubrifiere bună. Și iată că apar condimentele pe care le asociați cu chiflele, dar pe care ar trebui să le asociați cu viața. Pregătiți-vă! Sunt pe cale să vă povestesc despre marea înșelăciune căreia îi cad victime milioane de diabetici atunci când cumpără un pachet de scorțișoară de la magazin. Adevărul este că scorțișoara adevărată este scoarța arborelui de Ceylon Cinnamomum verum. Este fragilă, cu mai multe straturi, ca un trabuc scump și are un parfum nobil și subtil. Dar ceea ce ne vând pe niște bănuți este casia, o rudă a scorțișoarei, dar mama ei vitregărea. Este dură ca lemnul, are un miros înțepător și, cel mai rău dintre toate, conține cumarină. Acum, fiți avertizați. Cumarina în doze mari este toxică pentru ficat, chiar ficatul pe care încercăm cu atâta sârguință să-l salvăm cu foi de dafin. Este absurd. Tratăm un lucru și schilodim altul. Cum puteți face diferența? Acasă pune o picătură de iod peste pudră. Dacă devine albastră ca cerneala, este casia. Are un conținut ridicat de amidon. Scorțișoara adevărată se va închide doar puțin la culoare. Reține acest lucru. Aceste cunoștințe îți pot salva ficatul. Dar dacă ai scorțișoara adevărată de Ceylon în mâini, deții o comoară. Știai că doar o jumătate de linguriță din acest condiment funcționează ca o cheie duplicată a receptorilor de insulină? Corpurile noastre conțin o enzimă care interferează cu funcția insulinei. Scorțișoara blochează această enzimă dăunătoare. Eliberează literalmente calea pentru ca zahărul să intre în celule. Dar există un secret al utilizării sale pe care cărțile de bucate nu ți-l spun. Scorțișoara nu ar trebui încălzită peste 60 de grade. Este inutilă în chifle și aproape inutilă în cafeaua fierbinte. Ascultă cu atenție. Iată o rețetă de chefir auriu, care scade nivelul zahărului de dimineață mai bine decât rugăciunea de seară. Luați un pahar de chefir, de preferință integral. Grăsimea este necesară pentru absorbția vitaminelor. Adăugați o jumătate de linguriță de scorțișoară adevărată și un vârf de cuțit de piper negru. Da, nu vă încruntați. Piperina din piper crește efectul scorțișoarei de 20 de ori. Acesta este un fapt științific dovedit. Beți acest chefir cu o oră înainte de culcare. Dimineața vă veți trezi simțindu-vă mai ușor, iar glucometrul va afișa un număr care vă va face fericiți. Dar înainte de a vă împărtăși principalul secret al siguranței, vreau să întreb, vi se răcesc des picioarele? Boala piciorului diabetic începe cu răceală. Vasele de sânge se contractă, nervii mor. Frunzele de dafin purifică sângele, dar trebuie să ducem acest sânge la degetele de la picioare. Și aici sunt utile cuișoarele, cele care arată ca niște cuișoare mici. Acesta este un antiseptic puternic și un stimulent circulator. O tehnică secretă este mestecarea cuișoarelor. Luați 2 cuișoare, nu-i înghițiți, ci puneți-i în gură și dizolvați-i încet, mușcând ușor până când devin moi. Faceți acest lucru după fiecare masă. Uleiul esențial de cuișoare, eugenolul, este absorbit instantaneu în mucoasa bucală, ajunge la creier și ameliorează pofta de dulciuri. Veți observa, mestecați un cățel și nu veți mai avea nevoie de prăjitură. De asemenea, ucide ciupercile, care sunt atât de îndrăgite de sângele dulce al diabeticilor. Și ce ar trebui să faceți dacă glicemia crește brusc, de exemplu, după stres?
Există o metodă rapidă folosită de derviși numită respirație abdominală. Când suntem nervoși, se eliberează cortizol, iar acesta trage zahărul în sus odată cu el. Pentru a scădea nivelul cortizolului, trebuie să ne păcălim creierul să creadă că suntem calmi. Așează-te și puneți mâna pe buric. Inspiră adânc, umflând burta ca pe un balon. Expiră încet, trăgând burta spre coloana vertebrală. Fă asta de 10 ori. Vei fi surprins, dar după 15 minute glicemia va scădea cu 1,5 până la 2 unități fără pastile. E fiziologie, nimic mistic. Dar asta nu e tot. Ceea ce urmează va depăși toate așteptările tale. Vreau să-ți povestesc despre laptele auriu, o băutură ayurvedică străveche care restabilește pancreasul peste noapte. Are la bază turmeric, nu orice pudră galbenă, ci o formulă activată. Notează proporțiile. Sunt la fel de importante ca o combinație sigură. O linguriță de turmeric, un sfert de linguriță de piper negru. Nu uita de piperină, o jumătate de linguriță de ghimbir, uscat este în regulă, și o linguriță de orice ulei nerafinat. Ulei de cocos, ghee sau de măsline. Curcumina se dizolvă doar în grăsimi. Fără ulei, pur și simplu vei pierde produsul. Amestecă-l până obții o pastă, toarnă lapte cald, nu clocotit, laptele vegetal este în regulă, peste el și bea-l cald. Și cea mai importantă regulă, pe care 90% dintre începători o încalcă: nu amesteca totul deodată. Nu poți bea frunză de dafin dimineața, mesteca cuișoare la prânz și apoi te ungi cu turmeric seara. Corpul tău va înnebuni din cauza unui astfel de atac. Începe treptat. În prima săptămână folosește doar infuzie de frunză de dafin. Ascultă-ți corpul. Dacă totul este bine, adaugă chefir cu scorțișoară seara. După încă o săptămână adaugă cuișoare după mese. Optimizarea rezultatelor este arta pașilor mici. De unde știi când procesul a început? Primul semn nu va fi zahărul. Primul semn va fi pielea. Diabeticii au adesea pielea uscată, care îi mănâncă, iar zgârieturile au nevoie de mult timp pentru a se vindeca. După 2 săptămâni de abordare complexă, veți observa că pielea dumneavoastră a devenit mai moale. Călcâiele nu vor mai crăpa. Aceasta înseamnă că microcirculația a fost restabilită și sângele a ajuns la periferie. Al doilea semn este energia. Veți înceta să mai ațipiți după ce mâncați. De obicei, diabeticii se simt somnoroși după prânz, deoarece zahărul nu intră în celule, ci rămâne în sânge, făcându-l lipicios. Când metodele funcționează, veți simți un val de energie. Veți dori să vă plimbați, să spălați vasele, să ieșiți în grădină. Îmi amintesc povestea Mariei Feodorovna, o profesoară de muzică pensionară. Avea 71 de ani. O femeie foarte inteligentă, care se simțea jenată de boala ei. Își ascundea seringile de insulină de nepoți. Glicemia ei oscila între 3 și 15. Trăiesc într-un butoi de pulbere, mi-a spus. Am început cu foi de dafin. A ținut un jurnal. Ziua a 3-a. Amărăciune în gură, dar a dormit mai bine. Ziua a 7-a. Nu se mai trezea noaptea ca să meargă la baie. În a 2-a săptămână i-am adăugat scorțișoară în chefir și apoi au început miracolele. Glicemia ei de dimineață, care fusese la 9 sau 10 ani de zile, a arătat brusc 6 și 5. Maria Feodorovna a crezut că contorul s-a stricat și a cumpărat benzi noi, 6 și 4. M-a sunat în șoaptă, de teamă să nu-și strice norocul. Chiar funcționează asta? Dar adevărata descoperire s-a produs o lună mai târziu. A venit la mine, radiind de bucurie, într-o rochie nouă. Știi, a spus ea, ieri am mâncat un tort pentru prima dată în 5 ani la petrecerea de ziua unei prietene. Mă așteptam la pedeapsă, mă așteptam la o creștere bruscă, dar glicemia mea a crescut abia la 8 și a revenit la normal 2 ore mai târziu. Pancreasul meu a învățat să funcționeze din nou. A fost o victorie nu chiar asupra bolii, ci asupra fricii, asupra deznădejdii. A încetat să mai fie victima a circumstanțelor și a devenit stăpâna corpului ei. Acum imaginează-ți că și tu poți urma această cale. Corpul tău nu este un mecanism stricat care trebuie aruncat la gunoi. Este un sistem înțelept, pur și simplu puțin derutat de chimia și zahărul modern. Dă-i îndrumările corecte, amărăciunea dafinului, căldura scorțișoarei, iuțeala piperului și va găsi calea spre sănătate. Dar acum voi dezvălui ceva care te va face să uiți tot ce a fost înainte. Există situații când chiar și cele mai puternice plante pot fi periculoase. Există semnale de alarmă atunci când automedicația este echivalentă cu moartea. Trebuie să discutăm despre măsurile de siguranță,
Cine ar trebui să evite absolut consumul de infuzie de frunze de dafin și ce simptome necesită asistență medicală imediată? Ești gata să afli adevărul care ți-ar putea salva viața sau pe cea a celor dragi? Nu trece la altă parte, pentru că următoarea secțiune va fi cea mai serioasă și provocatoare. Vom discuta despre cum să eviți răul în căutarea sănătății. Așadar, ne-am înarmat cu cunoștințe care pot restabili sănătatea. Dar știai că până și cea mai pură apă de izvor poate deveni otrăvitoare dacă bei o găleată dintr-o dată? Avicena spunea: totul este o travă și totul este medicament și numai doza face ca un medicament să fie o travă. Nu vreau să te sperii, dar trebuie să-mi scot ochelarii roz. Avem de-a face cu activatori biologici puternici. Acesta nu este ceai de mușețel. Este chimioterapie naturală, dacă vreți, doar că fără a afecta celulele sănătoase. Dar există oameni pentru care această cale este închisă. Pregătiți-vă! Acum voi numi afecțiunile pentru care frunza de dafin este strict interzisă. Și dacă vă recunoașteți, vă rog să vă opriți. În primul rând, dacă aveți un ulcer stomacal acut, frunza de dafin conține taninuri și bitter. Acestea stimulează secreția de suc gastric. Dacă membrana mucoasă este inflamată, va fi ca și cum ați turna sare pe o rană deschisă. Mai întâi, vindecați ulcerul, apoi abordați diabetul. În al doilea rând, leziuni renale severe, glomerulonefrită, insuficiență renală. Frunza de dafin pune presiune pe rinichi, deoarece îi face să muncească mai mult, expulzând lichide. Dacă rinichii tăi deja se chinuie, nu-i forța prea tare. În al treilea rând, coagulare scăzută a sângelui. Îți amintești că am spus că dafinul subțiază sângele. Pentru majoritatea oamenilor aceasta este o binecuvântare, prevenind formarea cheagurilor de sânge. Dar dacă ai sângerări frecvente, dacă te pregătești pentru o operație sau dacă iei anticoagulante puternice precum warfarina, oprește-te. Risci o sângerare care va fi greu de oprit. Și acum, fii atent. Cel mai insidios lucru, cel despre care nu se vorbește online, hipoglicemia. Aceasta este o afecțiune în care glicemia scade prea mult. Mulți diabetici se tem de glicemia crescută, dar glicemia scăzută ucide mai repede. Dacă bei infuzie de dafin în timp ce îți injectezi simultan doza obișnuită de insulină sau iei pastile conform vechiului regim, glicemia poate scădea la 2 sau 3 ml. Vei simți așa: o transpirație rece bruscă, mâini tremurânde, frică sălbatică, leșin. Creierul tău țipă: mi-e foame. Dacă se întâmplă asta, mănâncă imediat o bucată de zahăr sau bea niște ceai dulce. Da, dulce. În acel moment e salvare. Și atunci apare întrebarea principală: cum combini plantele medicinale și medicamentele? Nu poți, ascultă, nu poți înceta să iei pastilele prescrise de medic într-o singură zi. Asta e sinucidere. Corpul tău s-a obișnuit cu cârje. Dacă le dai jos, se va prăbuși. Strategia ar trebui să fie aceasta: începe să bei infuzia în timp ce continui să iei medicamentele. Dar îți măsori glicemia nu o dată pe săptămână, ci de 3 ori pe zi, dimineața, înainte de prânz și înainte de culcare. Ține un jurnal. Aceasta este harta ta comorii. După 3 sau 4 zile vei vedea cum nivelul tău de zahăr începe să scadă. Era 8, acum este 6. În acest moment, și numai în acest moment, mergi la medic. Îi arăți jurnalul și spui: domnule doctor, glicemia îmi scade, am hipoglicemie. Hai să reducem doza de pastile. Un medic inteligent va fi de acord. Unul prost va spune: asta e o greșeală. Dacă medicul nu crede faptele, schimbă-l. Dar înainte de a împărtăși principalul secret de siguranță, amintește-ți regula linguriței mici. Nu începe niciodată cu o doză întreagă. Ia o înghițitură prima dată, apoi doar una. Ascultă-te. Corpul tău este un sfătuitor înțelept. Dacă după o oră nu ai dezvoltat o erupție cutanată, dacă nu simți greață, dacă inima nu-ți bate puternic, atunci poți continua. Dar dacă apare brusc o erupție cutanată, frunza de dafin este un alergen puternic. Intoleranțele individuale sunt rare, dar se întâmplă. Dacă observi pete roșii, mâncărimi sau buze umflate, întrerupe imediat administrarea. Ia un absorbant, cărbune, enterosgel și antihistaminice. Atunci această metodă nu este pentru tine. Nu-ți face griji, există mii de plante în natură. Vom găsi un alt remediu. Dar cel mai uimitor lucru începe atunci când vorbim despre sarcină. Frunza de dafin stimulează contracțiile uterine. În vremurile străvechi era folosită pentru, ca să spunem așa, să rezolve problemele femeilor. Prin urmare, este strict interzisă femeilor însărcinate, chiar și în supă. Aruncă-o din bucătărie timp de 9 luni.
Riscul de avort spontan este real. Care sunt așteptările tale în ceea ce privește îngrijirea de sine? Vreau să te învăț să ții un jurnal al sentimentelor tale. Numerele de pe glucometru sunt importante, dar sunt statistici seci. Mai important este cum te simți. Notează. Astăzi am mers mai departe până la stația de autobuz și nu m-am sufocat. Astăzi nu am petrecut o jumătate de oră căutându-mi ochelarii. I-am văzut imediat. Astăzi nu am țipat la nepoții mei. Diabetul este stresant. Glicemia mare ne face iritabili și plângăcioși. Când glicemia revine la normal, calmul revine. Acesta este un semn sigur că ești pe calea cea bună. Scepticii ar putea spune, de ce să te mai deranjezi? Ia o pastilă și uită de ea. Dar o pastilă nu te învață să-ți asculți corpul. Pur și simplu oprește alarma. Plantele medicinale necesită conștientizare. Te obligă să devii un partener cu corpul tău, nu un supraveghetor. Și cea mai importantă regulă care te va scuti de dezamăgire, nu te aștepta la o minune peste noapte. Ai dezvoltat diabetul de-a lungul anilor, al deceniilor de mâncat chifle, stresat și stat pe canapea. Nu poți repara un mecanism complex în 24 de ore. Acordă-ți timp. 3 luni este timpul necesar pentru reînnoirea celulelor sanguine. Fă un pact cu tine însuți. Voi încerca acest sistem sincer timp de 3 luni, fără eșuare, și apoi voi trage concluzii. Interacțiunile cu alte medicamente au și ele dezavantajele lor. Dacă iei aspirină pentru inimă, fii atent. Foaia de Dafin și aspirina sunt un dublu factor de coagulare. Sângele tău poate deveni prea subțire. Ai grijă la gingii. Dacă ai sângerări în timp ce te speli pe dinți, redu doza de foaie de Dafin sau oprește-te să mai iei aspirină după ce consulți un cardiolog. Știai că foaia de Dafin sporește efectele sedativelor? Dacă iei valeriană sau somnifere, fii pregătit să te simți mai somnolent decât de obicei. Foaia de Dafin în sine este ușor sedativă. Acest lucru este bun, deoarece vei dormi mai bine, dar nu conduce imediat după ce ai luat perfuzia dacă te simți leneș. Pregătește-te pentru șocul final. În această secțiune există o categorie de oameni pentru care frunza de Dafin le poate crește nivelul de zahăr. Este un paradox. Nu, se numește reacție paradoxală. Se întâmplă extrem de rar, 1 la 1000, dar ar trebui să știi. Dacă bei infuzia și nivelul de zahăr îți crește, oprește-te. Corpul tău percepe amărăciunea ca pe stres. În acest caz, soluția ta nu este frunza de Dafin, ci afinele din păstaia de fasole. S-ar putea să te gândești, ce complicat este totul, atâtea daruri, atâtea riscuri. De fapt, este simplu, ascultă-te. Începe cu puțin. Nu fi lacom. Nu încerca să te vindeci pe deplin. Sănătatea nu este un sprint, este un dans. Faci un pas, corpul tău răspunde. Faci încă unul, se adaptează. Acum că am tras semnalele de alarmă și știm unde este câmpul minat, putem merge mai departe. La urma urmei, nu doar ce punem în gură este important, ci și când o facem și ce facem între mese. În secțiunea următoare vă voi spune cum varza murată poate fi cel mai bun prieten al vostru și de ce Avicenna își obliga pacienții să postească. Dar nu vă temeți de cuvântul foame. Nu vorbim despre suferință, ci despre o pauză importantă care oferă organelor șansa de a se reporni. Sunteți gata să învățați secretul intervalelor de curățenie? Amintiți-vă, am vorbit despre o frunză de Dafin care este un tractor. Deci, pentru ca acest tractor să se miște, are nevoie de un drum lin. Nu puteți vindeca diabetul continuând să mâncați cârnați și să-i înghițiți cu pâine albă. Avicenna ar spune, astupați o gaură într-o barcă cu o mână și găuriți una nouă cu cealaltă. Dar nu vă voi încuraja să mâncați doar ierburi. Am să vă dau o armă secretă care se află în fiecare pivniță, dar pe care am uitat-o pe nedrept. Pregătiți-vă! Sunt pe cale să vă dezvălui un produs care vă reface pancreasul mai bine decât probioticele scumpe. Varza murată. Nu cea înmuiată în oțet și presărată cu zahăr pentru o consistență crocantă. Varză fermentată adevărată, fermentată în sucul propriu. Știați că în timpul fermentării bacteriile consumă tot zahărul din legumă și îl transformă în acid lactic? Acest acid este un balsam pentru intestinele unui diabetic. Și acum, fiți atenți! Cel mai valoros lucru din borcan nu este varza în sine, ci saramura. Suntem obișnuiți să o turnăm sau să o bem când suntem mahmuri, dar este în esență o enzimă lichidă. O jumătate de pahar de saramură de varză murată cu 20 de minute înainte de micul dejun funcționează ca o mătură. Acestea elimină mucusul, stimulează digestia și scad indicele glicemic al oricărui aliment pe care îl consumi ulterior. Dacă mănânci cartofi cu saramură,
Glicemia va crește doar la jumătate față de cea pe care o consum fără. Aceasta este chimia fermentației, ceva ce bunicile noastre știau. Dar asta nu e tot. Avicena trata diabetul nu doar cu mâncare, ci și cu absența acesteia. Nu-ți face griji, nu vorbim despre leșini de foame. Vorbim despre intervale de curățenie. Oamenii moderni mestecă constant. Ceai cu fursecuri, un măr, o nucă. De fiecare dată când pui ceva în gură, pancreasul tremură și eliberează insulină. Nu se odihnește niciun minut. Seara este complet epuizat. Metoda lui Avicena este simplă. Mănâncă de 2 sau 3 ori pe zi până te saturi. Mănâncă carne, pește, ouă, legume, dar între mese doar apă sau ceai din plante neîndulcit. Încuieți gura timp de 4 până la 5 ore. Lasă glandele să expire. Ai putea întreba, dar mesele fracționate pe care le recomandă medicii? Mesele fracționate sunt necesare pentru cei cărora li s-a extirpat stomacul sau vezica biliară. Este dăunător pentru diabetici. Insulina constantă în sânge blochează arderea grăsimilor. Nu vei slăbi niciodată dacă mesteci la fiecare 2 ore. Și apoi mi-am dat seama de principalul lucru. Am uitat cum să simțim foamea reală. Mâncăm din plictiseală, pentru companie și stres. Încearcă să iei pauze timp de cel puțin o săptămână. Vei vedea cum ți se umflă burta și cum ți se limpezește capul. Nu uita, siguranța în mișcare. Zahărul arde în mușchi. Dacă mușchii nu funcționează, zahărul rămâne în sânge și putrezește. Dar nu te voi trimite la sală să ridici greutăți. Este periculos pentru o persoană în vârstă. Există un exercițiu dezvoltat de academicianul Miculin. Se numește gimnastică prin vibrații. Stai drept. Ridică călcâiele la 1 centimetru de podea. Lasă-te brusc pe călcâie, lovind podeaua cu ele. Vei simți o vibrație în tot corpul. Fă asta de 30 de ori încet, o bătaie pe secundă. Acest exercițiu pompează sângele în vene, elimină congestia și curăță valvele. Este o mană cerească pentru cei cărora le dor picioarele și care nu au puterea să meargă. Dar dacă ești brusc copleșit de lene și nu ai chef să te miști, amintește-ți că limfa este sistemul de canalizare al organismului. Nu are motor, așa cum sângele are inimă. Se mișcă doar prin contracția musculară. Dacă stai jos, stai în propria ta mlaștină. Ceea ce se întâmplă în continuare îți va depăși toate așteptările în simplitatea sa. Respirația. Respirația regulată poate scădea glicemia. Diafragma este un mușchi imens. Când respiri cu burta, îți masează pancreasul și ficatul. Acesta este un masaj intern pe care îl poți face întins pe canapea. Așează o carte pe stomac. În timp ce inspiri, ridică cartea cu burta. În timp ce expiri, coboară-o. 5 minute în fața televizorului seara și ți-ai îmbunătățit fluxul sanguin către organe cu 30%. Și cea mai importantă regulă pe care aproape toată lumea o ignoră, somnul. Știai că o noapte nedormită reduce sensibilitatea la insulină cu 40%? Poți mânca perfect, dar dacă nu dormi, glicemia ta va fi ridicată. Avicena spunea, somnul este hrană pentru creier și odihnă pentru corp. Culcă-te înainte de ora 23. Melatonina este produsă la această oră. Nu numai că te face somnoros, dar îți curăță celulele de deșeuri. Dacă te culci la ora 0, trenul a plecat și curățarea nu s-a produs. Dimineața te vei trezi simțindu-te obosit și plin de zahăr. Scepticii vor spune, sunt o bufniță de noapte, nu pot dormi de vreme. Nu există bufnițe sau ciocârlii. Există doar bioritmuri înrădăcinate și lumină electrică. Trage draperiile și pune telefonul deoparte cu o oră înainte de culcare. Lumina albastră de la ecranul tău îi spune creierului tău, e zi. Mi-a spus, mi-am dat seama că nervii mei nu merită să moară prematur. Adevărul s-a dovedit a fi mai simplu. Sănătatea nu este o pastilă, este o mentalitate. Dacă te trezești gândindu-te, iar diabetul ăsta blestemat, îți hrănești boala. Dacă te trezești gândindu-te, astăzi îi voi face corpului meu un cadou, o salată delicioasă și o plimbare, îți hrănești sănătatea. Dar există o altă nuanță, sezonalitatea. Iarna, corpul tânjește după căldură și grăsime. Nu te tortura cu castraveți cruzi în ianuarie. Mănâncă varză murată, legume coapte și ciorbe bogate. Vara mănâncă verdețuri și fructe de pădure. Natura ne oferă ceea ce avem nevoie chiar acum. Căpșunile se coc atunci când avem nevoie de antioxidanți de la soare. Dovleacul, când avem nevoie de sprijin hepatic înainte de iarnă. Ascultă natura. Este mai înțeleaptă decât supermarketul. Poate părea prea dificil să păstrezi totul în minte.
rutină, respirație, varză, frunză de dafin. Dar asta e doar la început. După 21 de zile, va deveni un obicei. Vei înceta să mai observi cum mâna ta întinde automat mâncăruri sănătoase, iar picioarele tale cer o plimbare. Imaginează-ți un copac. Dacă frunzele lui se usucă, nu are rost să le vopsești în verde. Trebuie să uzi rădăcinile. Frunză de dafin, nutriție, somn, calm. Aceasta este apă pentru rădăcinile tale. Și atunci mi-am dat seama cel mai important lucru. Nu luptăm cu diabetul. Învățăm să trăim astfel încât să nu existe loc pentru el în corpurile noastre. Înlocuim boala cu sănătatea. În următoarea secțiune finală vom încheia lucrurile. Vă voi oferi instrucțiuni clare despre cum să evitați prăbușirea, cum să supraviețuiți sărbătorilor, cum să explicați familiei voastre de ce nu le veți mânca plăcintele fără să-i ofensați. Și, cel mai important, vom vorbi despre viitorul care vă așteaptă dacă alegeți această cale. Calea lui Avicenna, calea către voi înșivă. Așadar, am ajuns la linia care separă trecutul de viitorul vostru. Astăzi nu am vorbit doar despre sănătate. Am călătorit înapoi în timp, readucând din uitare cunoștințe care au salvat vieți cu mult înainte de apariția corporațiilor farmaceutice. Am adăugat scorțișoară și cuișoare. Acestea sunt elementele noastre constructive, care restaurează sensibilitatea țesuturilor și ucid ciupercile. Am inclus varză murată și intervale de mâncare sănătoasă. Aceștia sunt agenții noștri de curățare, care mătură resturile din spațiul intercelular. Și acesta este doar începutul transformării tale. Imaginează-ți corpul ca pe o grădină abandonată. Am început să o udăm și să o privim. Ce se va întâmpla peste o lună? Mai întâi, buruienile, toxinele și excesul de apă vor dispărea. Vei vedea cum umflătura se diminuează și tenul tău se luminează. Apoi, mugurii tăi vor începe să înflorească, iar celulele tale vor începe să primească energie. Te vei trezi și vei realiza că ai dormit suficient, că nu ai nevoie de o jumătate de oră pentru a te pune în mișcare. Dar adevăratele miracole încep după ce aplici aceste cunoștințe în sistemul tău. În 3 luni, când celulele sanguine se reînnoiesc, hemoglobina glicată, același indicator care arată temperatura medie din spital pentru trimestrul respectiv, va începe să scadă. Doctorul se va uita la rezultatele analizelor tale, apoi la tine, apoi din nou la rezultatele analizelor. Te va întreba, ți-ai schimbat dieta? Și vei zâmbi și vei spune, mi-am schimbat filosofia. În 6 luni vei observa că ai început să uiți unde-ți sunt ochelarii. Micile vase de sânge din ochi, care au suferit ani de zile din cauza siropului de zahăr, vor începe să se refacă. Vederea ta va deveni mai clară. Lumea își va recăpăta culoarea, nu va mai fi o neclaritate. Și într-un an, pregătește-te, pentru că aceasta este cea mai importantă parte. Într-un an nu te vei mai numi diabetic. Vei fi o persoană care își controlează corpul, nu un sclav dependent de o injecție. Vei trece pe lângă farmacie nu cu melancolie, ci cu indiferență, pentru că nu ai nimic mai bun de făcut acolo decât să cumperi un plasture sau vitamine. Vreau să-ți spun povestea lui Mihail Ilici. Avea 74 de ani când ne-am cunoscut. Un fost inginer, un om al științelor exacte. A venit la mine cu un dosar gros de dosare medicale și o privire ternă în ochi. Domnule doctor, a spus el, sunt realist. Am cangrenă care începe la deget. Inima îmi face probleme, glicemia e la 15. Îi transfer Dacia nepotului meu și mă pregătesc. Deja a renunțat la sine, deja și-a luat rămas bun. Am început să lucrăm. Mihail Ilici, ca un adevărat inginer, aborda problema sistematic. Prepara foi de dafin din oră în oră, măsura temperatura apei cu un termometru. Mesteca cuișoare cu atâta sârguință ca și cum ar fi fost cea mai delicioasă mâncare din lume. A început să meargă, bătând din călcâie, după metoda lui Miculin. Prima lună a fost un iad. Glicemia mea creștea vertiginos, corpul meu se opunea, vechile obiceiuri mă trăgeau înapoi la ceai slab și turtă dulce. M-a sunat și a strigat, asta e o șarlatanie. Dar l-am implorat. Ilici, mai ai răbdare o săptămână, ai încredere în experiența strămoșilor tăi. Și apoi a venit punctul de cotitură. Într-o zi a venit la o programare fără baston. Nici nu am observat imediat. Pur și simplu a intrat cu un mers ferm, s-a așezat și și-a pus glucometrul pe masă. Uite, a spus el, există un istoric al măsurătorilor pentru săptămâna respectivă. 5, 8, 6, 6, 5, 5. Dar cel mai uimitor lucru nu au fost cifrele.
Și-a suflecat cracul pantalonilor și mi-a arătat degetul pe care chirurgii voiau să-l taie. Pielea era roz. Da, exista o cicatrice, dar nu exista nicio inflamație. Fluxul sanguin fusese restabilit. Frunza de dafin și cuișoarele au făcut ceea ce perfuziile intravenoase cu substanțe chimice puternice nu au putut. Au trecut 2 ani. Acum Mihail Ilici are 76 de ani. Știi ce face? Nu stă întins pe canapea. Își construiește un foișor chiar la daha pe care voia să o dea. Merge la pescuit cu strănepoții săi. Și recent mi-a spus ceva ce mi-a rămas întipărit pentru totdeauna în memorie. Mi-am dat seama că bătrânețea nu este atunci când te doare ceva. Bătrânețea este atunci când renunți, iar eu abia am început să trăiesc. Acum, fiți atenți, iată o întrebare pe care ar trebui să ți-o pui chiar acum. Ești pregătit să devii următorul Mihail Ilici sau ai prefera să rămâi victima unui tratament necorespunzătoare? Avicena spunea, un doctor are 3 arme, cuvântul, planta și cuțitul. Medicina modernă începe adesea cu cuțitul. Am ales calea cuvântului și a plantei. Aceasta este calea înțelepților. Aceasta este calea celor care își respectă corpul ca pe un templu, nu ca pe o groapă de gunoi pentru deșeuri chimice. S-ar putea să te gândești, nu am acest tip de voință. Nu ai nevoie de voință ca să bei un ceai delicios. Nu ai nevoie de eroism ca să mănânci o lingură de varză murată. Ai nevoie de o decizie simplă și liniștită. O decizie de a trăi. Astăzi ești martor la o revoluție medicală, dar această revoluție nu se întâmplă în piețe publice sau în laboratoare. Se întâmplă în bucătăria ta. În momentul în care iei un borcan de foi de dafin în loc de un pachet de fursecuri, comiți un act revoluționar. Declari independența față de un sistem care profită de faptul că te ține bolnav pentru totdeauna. Dar acesta nu este sfârșitul poveștii. Este doar prologul. Imaginează-ți că ești un far. Când vei deveni sănătos, când ochii îți vor străluci, când vei slăbi și nu vei mai rămâne fără suflu când mergi, cei dragi vor vedea asta. Copiii tăi, care poate au deja prediabet, vor vedea asta ca un exemplu. Nepoții tăi își vor aminti că bunicii lor foloseau plante medicinale, nu pastile. Creezi o moștenire. Rupi lanțul bolilor din familia ta. Nu merită să încerci? Scepticii vor spune, un om nu se compară cu altul. Dar eu spun, uită-te la pădure. A crescut dintr-o singură sămânță. Sănătatea ta este acea sămânță. Vreau să faci o mică acțiune chiar acum. Fără întârziere, du-te la oglindă, privește-te în ochi și spune cu voce tare, aleg sănătatea. Am încredere în înțelepciunea veacurilor. Fie ca acesta să fie jurământul tău față de tine însuți. Și amintește-ți, corpurile noastre au o rezervă incredibilă de rezistență. Ne iartă ani de abuz dacă cerem sincer iertare și începem să avem grijă de el. Niciodată nu e prea târziu, chiar dacă ai 80 de ani, chiar dacă ai diabet de 30 de ani, celulele se reînnoiesc, viața merge înainte. Data viitoare îți voi dezvălui ceva care îți va depăși toate așteptările. Vom vorbi despre cum să-ți restabilești vederea care părea pierdută pentru totdeauna, folosind metodele medicinei persane antice. Dar pentru a ajunge în acel stadiu, trebuie să faci primul pas astăzi. Prepară această frunză. Ia această înghițitură. Simte cum amărăciunea se transformă în dulceața sănătății. Singura întrebare este, ce vei face cu ea? Vei închide videoclipul și vei merge să mănânci un sandwich? Sau vei deveni parte a unei mișcări de oameni sănătoși, liberi și înțelepți? Abonează-te dacă ești alături de noi. Distribuie acest videoclip cu cei pe care îi iubești și pe care vrei să-i salvezi. Scrie în comentarii, încep. Lasă aceste cuvinte să devină punctul de plecare al noii tale ere. Îți dorim sănătate, înțelepciune și mulți ani de viață activă.